Hei, după cum știți, Icor aici și astăzi cu un tutorial în care o să vă arăt cum să vă instalați acest program, Clownfish, care, ce face Clownfish-ul ăsta? Păi, zicem dacă voi sunteți pe Skype și face unul farse. N-ați vrea să-i faceți și voi o farsă? Acest program vă ajută să vă schimbați vocea, practic. Și cu mai multe efecte. O să vă arăt la sfârșit. Mai întâi cum să-l instalați. Am să vă las un link în descriere pentru puturoși, dar pe Google scrieți așa. Stați puțin, Google. Uitați. Clownfish Skype. Dați prima aici. Așteptați puțin. Și e versiunea cea mai nouă. Cea mai nouă la ora actuală. Acesta era site-ul, după cum vedeți. Și da, e ca normal, dați download now. Așteptați puțin. Nu. Mă scuzați. Ăsta era download-ul bun. 10, și 2000. Dați aici download now. O să vă apară aici. Dați pe el. Dați yes. Next, după cum știți, next, aici lăsați. Aici îl puneți voi unde vreți. Next și o să se instaleze. Eu dau cancel pentru că deja l-am. O să vă apară această iconiță după ce dați finish. Dați pe ea și o să vă apară aici ceva. Dați click aici pe ecran, oriunde, numai pe o fereastră, nu. Dați click dreapta, dați refresh dacă aveți calculator mai. Așa. Dați aici. Sunteți pe Skype, da? Dați aici. Opa. Click dreapta. Și voice changer. Cam atâta aș folosi eu. Voi puteți să vă mai documentați. Mie mi-e lene să vă spun. De aceste settinguri, da? Spell check. Ăsta accente. După cum vedeți, în fine. Așa. Vă arăt iară voice changer și aici aveți. Acestea nu cred că le veți folosi. Sound effects-ul ca să vă eco, adică să fie cu eco și eco multiplu. Și chorus, habar n-am. După cum vedeți aici, voice changer, dați la sound effect, la voices și aveți aici extraterestru, asta nu ce înseamnă, clon, adică se aude de 2 ori și nu cu eco, mutation slow, mutation normal, mutation fast, voce robotică și aici de om, bărbat mare, femeie, aici dacă ați fi inspirat Heliu, de Bebelu și manualul. Bun. Așa. Și da, cam atâta. Sper că v-am fost de ajutor și ne mai vedem. Aici ai cor și bye bye.